Astăzi vom vorbi evident despre imobiliare, bineînțeles. Vom vorbi despre piața imobiliară. Ne vom uita și la câțiva indicatori, dar cel mai important din punctul meu de vedere vom vorbi despre cum poți să investești eficient în imobiliare și aici vom vorbi practic despre de fapt cum poți să obții randamentele pe care le obțin dezvoltatorii. Evident că aceste randamente au un range în funcție de tipul de proiect, mai riscant, mai puțin riscant. Noi alegem doar anumite tipuri de proiecte astfel încât să minimizăm riscurile și încercăm, zic eu, să maximizăm randamentele, dar cel puțin pentru mine este important să minimizăm riscurile pentru că evident o dezvoltare are mai multe riscuri. Acum, ce se întâmplă? Se întâmplă că din punctul nostru de vedere am găsit o soluție optimă prin care investitorul mic și mediu au acces în sfârșit, în final, la niște randamente bune. Hai să vedem, înainte să intru în discuții, să-mi mut eu, gata, am mutat camera, pozele noastre, să zic așa, hai să începem. Bun, în primul rând, dacă aveți întrebări pe parcursul prezentării, ar fi cel mai bine să le puneți fie pe Q&A only, fie să așteptați până la final ca să putem să terminăm. De ce? Pentru că la finalul acestei prezentări avem o sesiune generoasă de Q&A, mai mult decât atât pentru cei care vor să intre foarte mult în detaliu, avem și o sesiune pe Zoom, astfel încât să vorbim, să puteți să vorbiți și voi direct, să vă vedeți, dacă vreți să dați drumul la cameră și așa mai departe. Da? Deci în principiu cel mai bine ar fi să așteptăm finalul webinarului pentru a pune întrebări. Dacă chiar arde, puteți să o puneți, dar în principiu dacă devine haos pe chat, la un moment dat o să-l închid. Bun, Cubix Equity sau investing prin Cubix Equity, de ce am spus pregătește-te să pășești în viitor? Am startat Cubix-ul cu această frază și într-adevăr chiar este viitorul, pentru că o să vedeți, Cubix nu e un cuvânt mare, dar chiar revoluționează piața imobiliară din România și zic eu că nu numai din România. Personal, negăsind acest model de business în altă parte, și ar trebui să știu pentru că am fost în ultimele luni și la Harvard, și la Oxford, și la London School of Economics prezentând printre altele acest model și o să vedeți inclusiv ce feedback am luat. Bun, înainte să vorbim despre orice, evident, disclaimer și avertisment cu privire la riscuri, cu alte cuvinte, evident, fiecare trebuie să-și facă propriul due diligence și nu să investească pur și simplu într-un instrument financiar, într-o clasă de active, doar pentru că cineva i-a spus să o facă. Despre mine, Bogdan Dinu sau domnul Căruța cu Bani, mă găsiți pe căruțacuban.ro, pe Facebook, YouTube, Insta și TikTok. În ultimul timp și pe TikTok am început să postez. Am făcut ingineria civilă, licența la UTCB, Universitatea Tehnică de Construcție București, și masterul la VUB și ULB, adică în străinătate, un dublu masterat, dar nu am intrat pe inginerie civilă, ci pur și simplu practic am mers în consultanță în domeniul, în industria de private banking, mai exact în departamentul de capital market, sub departamentul de wealth management. Noi eram consultanți pentru bănci, da? Și ce înseamnă private banking? Acel departament dintr-o bancă care se ocupă cu managementul averilor oamenilor foarte bogați. Băncile cu care lucram noi aveau clienți care aveau de investit peste 10 milioane de euro sau echivalent de investit. Am lucrat în Luxemburg, Elveția, Liechtenstein, Singapore, Sydney și un client în New York. Am avut unul singur. Deci cam peste tot, cam pe toate continentele unde există putere financiară foarte, foarte mare. Sunt investitor pe piața imobiliară de mai bine de 18 ani, iar pe piața de capital din 2013. Cu o mică paranteză, am început în 2011, dar nu neapărat cel mai eficient, așa că rămânem la 2013. Ok, bun, mai departe. Perfect, se aude, sper că se aude. Cristian Istrătescu, despre mine așa pe foarte scurt, pentru că deja cred că majoritatea dintre voi ne știți. Cred că 90% estimez așa că ne știu. Deci am făcut ASEO din București, Facultatea de Contabilitate și Informatică de Gestiune. Am fost corporatist până în 2020, când am ajuns independent financiar. În momentul respectiv, după ce m-am lăsat de job, îmi trebuia o ocupație, pentru că depresia a venit foarte repede când ai job și o să vedeți cei care ajungeți independenți financiar. Că dacă nu sunteți pregătiți, o să fie greu să faceți tranziția de la a fi stresat la un job la a nu face efectiv nimic. Eu fiind și o persoană foarte activă, m-am apucat de consultanță în imobiliare, pentru că vreau să împărtășesc cu cei pe care îi aveam în jurul meu cum se fac investițiile în imobiliare destul de eficient, zic eu. Am investit timp de 15 ani cumpărând pentru mine și așa am ajuns și independent financiar. În fine, în 2023 am înființat prima companie de tip cu adevărat REIT, aș zice eu,
și anume Home Upgrade Group, după ce am testat și am văzut că merge și că funcționează, împreună cu Bogdan și cu Daniel am deschis Hubix-ul, care s-a dovedit din nou un mare succes, Hubix Investment. Și evident, cum ziceam, pe lângă piața imobiliară sunt și investitor pe bursă, îmi place și pe bursă, dar area mea de expertiză și rezultatele mult peste medie cred că sunt din zona imobiliară. Mulțumesc! Salutare! Pe mine mă știți probabil din podcastul de pe canalul de pe YouTube care îmi poartă numele, Daniel Tudor. Conduc activ compania sau grupul de companii de Concept Group. Sunt licențiat în cibernetică, da? Îmi plac sistemele și asta mă ajută foarte mult în tot ceea ce fac. Sunt Chief Investment Officer în echipa noastră, mă ocup de parte de investiții și investesc activ de mulți ani în industria noastră și îmi place foarte mult ce fac și modul în care ne completăm aici în echipă. Așa că de-abia aștept să vedem rezultatul zilei de astăzi și cât de mulți prieteni o să le facem și o să avem alături de noi la final. Super. Guys, cât timp vorbesc eu, să închideți microfoanele ca să nu se facă microfonie, respectiv la fel și când vorbiți voi, dar să nu uitați în același timp să vi-l redeschideți. Vezi, Cristi, că tu ți-ai închis camera, nu microfonul. Bun. Ok. Hai să vorbim despre Hubix Equity. Tehnic vorbind, practic, ce se întâmplă? Este vorba despre o serie de companii și veți vedea de ce, pentru că va fi o companie per proiect, așa cum face orice dezvoltator. Dar tehnic vorbind, această companie sau serie de companie este vorba despre un SA sau un SRL, dacă sunt proiecte mai mici, care se va ocupa evident cu investiții imobiliare, respectiv cu dezvoltare imobiliară. Dacă vorbim de retail, vom vedea ce înseamnă mai încolo, se ocupă inclusiv cu închiriere. Acum, capital social per companie, oriunde între 5 milioane și 35 de milioane de RON. De ce? Pentru că evident depinde de proiect. Da? O dată de proiect și o dată de cota parte cu care Hubix Equity investește în acel proiect. Acum bordul este alcătuit de către mine, Bogdan Dinu, Cristian Strătescu și Daniel Tudor, eu având rolul de președinte, respectiv CEO, Cristi vicepreședinte CEO, Daniel Tudor, membru și CIO. Eu nu vine de la information, vine de la investing. Da? Bun. Ok, deci cam atât pur tehnic să spunem. Un alt element și pe care îl veți vedea inclusiv în strategia pe care o avem în modelul de business, practic o numim o companie a comunității pentru comunitate. De ce? Pentru că Hubix a început odată cu comunitatea și continuă cu comunitatea. În același timp nu vom lăsa pe nimeni să aibă mai mult de 5% din companie. Da? De ce? Pentru că vrem să dăm șansa cât mai multor oameni să facă parte din acest ecosistem, cu un mic asterix evident, Hubix însuși, respectiv noi trei, avem toți, să spunem în totalitate, da? Puțin mai mult, dar ideea e că nici măcar noi individual, da? Nu avem vreunul din noi mai mult de 5% și cel mai probabil așa va fi forever, da? Sau oricum mulți ani de acum încolo. Bun, acum modelul de business. Guys, nu știu cum să vă zic, eu aici am spus că pentru prima dată în istoria pieței imobiliare, în paranteză, din România, da? În realitate probabil în cam toate țările, poate o fi altă țară, eu nu o știu, da? O persoană simplă, la fel ca mine, ca tine, ca oricine din acest webinar, va putea practic să obțină randamentele pe care le obține un dezvoltator imobiliar. Până acum nu puteai să faci acest lucru decât fie dacă erai un instituțional, fie dacă erai o persoană foarte bogată și investeai 1, 2, 3, 4, 5 milioane de euro sau mai mult, astfel încât să ai acces la acele randamente. Mai mult decât atât, fiecare persoană, și aici e foarte important, va deține în mod direct acțiuni în compania Hubix Equity. Cu alte cuvinte, probabil cei care mă urmăriți de mai mult timp știți foarte bine că unul din mentorii mei este John Bogle, care din păcate a murit acum câțiva ani, foarte recent de altfel. John Bogle, pentru cine nu știe, este cel care în 76 a inventat conceptul de ETF-uri, deci practic a democratizat investițiile pe bursă, dar n-a făcut doar atât. Pe lângă faptul că atunci când John Bogle a inventat acest sistem, care ulterior s-a modificat din păcate, dar atunci când el l-a inventat a zis așa: cel care cumpără o unitate de ETF, pe lângă faptul că deține efectiv, e proprietarul tuturor companiilor de sub acel ETF, mai mult decât atât este proprietarul ManCo-ului, adică management company-ului, adică este proprietarul companiei care gestionează ETF-ul. Ok? Ceea ce este foarte important pentru mine. Ok,
a lăsat o parte din profituri și le-a dat, da, mai departe investitorilor. Exact același lucru facem și noi aici, lăsăm o parte din profituri și le dăm mai departe. Cu alte cuvinte, nu facem token, nu facem unități de fond, nu facem nimic decât să dăm în mod direct acțiuni astfel încât oamenii să profite, da, atunci când este o piață bună. Da? Nu să profite doar managementul din acea companie sau o mână de oameni din acea companie. Bun, mai departe, Cubix Equity face parteneriate cu dezvoltatorii, ăsta e modelul de business, cumpărând oriunde între 25-49% din tot proiectul sau faza respectivă. Acum, ce înseamnă acest 25-49%? Nu e fix, evident, în unele cazuri poate fi și mai puțin, mai mult poate fi și 50%, mai mult nu ne dorim noi neapărat, deși se poate întâmpla. Ideea este că vrem să lăsăm dezvoltatorul să aibă majoritate, să ia, evident, el ia toate deciziile de proiect și așa mai departe. Nu suntem noi cei care vrem să facem aceste lucruri și nu e expertiza noastră. Da? De aceea am pus în principiu până în 49%. Acum avem în spate deja anumite deal-uri puțin diferite, dar fiecare caz va fi tratat în parte. Ce este foarte important de înțeles este faptul că, practic, democratizăm acest acces până la urmă la randamentele pe care le scoate un dezvoltator, ajutând în același timp dezvoltatorul să scoată un randament mai mare. Bun. Acționarii Cubix Equity. Ce se întâmplă? Pe acționarii Cubix Equity, da? Cei care să spunem că noi suntem toți, să presupunem că toți de aici suntem acționari Cubix Equity, facem profit sharing proporțional cu deținerea din proiect. Cu alte cuvinte, dacă să spunem că Cubix Equity a investit 25% din proiect, grosomodă 25% din profit, da? Se duce către Cubix Investment, care mai departe îl împarte către toți acționarii Cubix Equity. Practic, ce se întâmplă? Se întâmplă că acționarii vor obține randamentele proiectului, deci al dezvoltatorului, pe cota deținută. Da? Este foarte simplu, bine, foarte simplu zis pe hârtie, în spate e foarte mult de muncă, dar în principiu ăsta este modelul de business. Acum, care sunt tipurile de proiecte imobiliare? Sunt practic sunt două tipuri de proiecte în care Cubix Equity intră. Este proiectul de tip rezidențial și proiectul de tip retail. Ce înseamnă proiect de tip rezidențial? Este foarte simplu, vorbim de blocuri de apartamente. Evident, unele pot să aibă comercial la parter sau nu, atunci se cumpără și acel lucru, pentru că până la urmă intri pe tot proiectul în sine. Strategia este build to sell, adică construim ca să vindem, deci nu construim ca să închiriem. De ce? Pentru că se maximizează profitul pe termen scurt sau pe termen mediu. Dacă presupunem că un proiect durează 3 ani de zile, atunci e un termen scurt mediu. Pentru imobiliară 3 ani e un termen scurt. Bun, proiectele alese evident sunt sustenabile, NZEP și așa mai departe, iar analiza pe care o facem înainte să intrăm într-un proiect, evident, este extrem de complexă. Din punctul meu de vedere, este de departe cea mai complexă analiză pe care o face oricine în România. Eu aș spune tot din punctul meu de vedere, suntem în altă ligă pur și simplu și suntem singuri în acea ligă. Da? Practic avem 47 de puncte diferite de analiză în pre-DD, adică înainte de due diligence. E așa numim noi pre-DD, pre-due diligence. De ce? Pentru că aceste puncte costă puțin mai puțin și vrem să o facem etapizat, să nu aruncăm cu 10.000 de euro și pe aceea să ne trezim că ne pică DD-ul. După aia facem evident anumite DD-uri nișate, precum legal, juridic, pe teren, pe acte, avize, financiar, persoanele din spatele companiilor, toată pânza de păianjen de companii, pentru că știți foarte bine că în imobiliare e vorba de o pânză întreagă de imobiliare, fiecare proiect având un SPV în spate și așa mai departe. Pe partea de retail, ce înseamnă partea de retail? Păi spații ce sunt închiriate de retailer, de exemplu supermarket. Nu știu, să spunem că Penny vrea să închirieze un supermarket, să facă, nu știu, în București noi un Penny, atunci noi putem să construim, iar el să închirieze de la noi. Strategia în această situație este de build to rent to turnkey sell, cu alte cuvinte, construim ca după aceea să închiriem, ca la un moment dat să vindem, când vrem, putem să vindem la 2 ani, la 3 ani, la 4, la 5, whatever, când vrem, dar decizia rămâne la noi și până atunci încasăm bănuții. Și, foarte important, nu intrăm în deal până nu avem presemnat minim 80% din spațiu închiriat de către un retailer. Cu alte cuvinte, nu ne apucăm să intrăm în cel, nu știu, 49%, să cumpărăm 49% dintr-un deal dacă nu știm deja că o companie, spunem, de supermarket, nu vreau să dau neapărat un exemplu, da, a presemnat pe 10 ani plus 10 sau cum se semnează în general, da,
pe acea viitoare locație, astfel încât fix din ziua în care este gata spațiul să fie deja închiriat, iar noi să încasăm banii. Dar este un risk management pe care îl facem și nu vrem să ne asumăm un risc mai mare. Vorbim de aceeași analiză detaliată a due diligence, n-am mai pus aici tot 47 de puncte, tot felul de DD-uri nișate. Ca să vă dați seama cât de riguroși suntem cu aceste analize de tip DD, am făcut până acum undeva la 200 de DD-uri pe toată țara, într-un an și ceva de zile, și doar aproximativ 10%, nici măcar 10%, un pic sub 10% din toate aceste proiecte au trecut. Da? Deci vorbim de mai puțin de 20 de proiecte care au trecut din 200 analizate. Da? Atât de riguroși suntem pentru că vrem să venim în față cu cea mai calitativ sau cele mai calitative proiecte și aici înseamnă multe lucruri. Calitativ atât din punct de vedere al juridicului, calitativ din punct de vedere al avizelor, calitativ din punct de vedere al finanțelor, calitativ din punct de vedere al investitorului, din punct de vedere al dezvoltatorului, pentru că și pentru el trebuie să fie bine și așa mai departe. Da? Deci aici practic intră foarte, foarte multă analiză și suntem extrem de riguroși. Bun, acum, ce trebuie să înțelegem când vorbim de Hubix Equity? Vorbim de o companie care va fi per proiect. Cu alte cuvinte, per fiecare astfel de proiect, fie că este rezidențial, fie că este retail, va fi câte o companie de tip Hubix Equity, fiind în linie cu strategia clasică a unui dezvoltator. Știm foarte bine că dacă e un dezvoltator mare care are, 3 proiecte, își face 3 companii separate, câte una pe fiecare proiect. La fel va face și Hubix Equity, câte o companie per fiecare proiect. Da? Este din nou, e un risk management, dacă vreți putem să detaliem în sesiunea de Q&A, însă nu e neapărat acum cel mai important lucru, important este să înțelegem că este o companie per proiect. Bun, acum, în ce companii investim, în ce companii sau pe ce zone, că nu o să menționăm companiile, nu o să menționăm proiectele, dar o să menționăm zonele în care vom investi și zonele în care negociem, da? Pentru că avem anumite proiecte deja agreate, respectiv avem anumite proiecte care sunt încă în negociere. Iar Daniel acum vă va arăta practic pe ce zone ne concentrăm și vă va spune și de ce și vă va spune de asemenea și ce pipeline avem pe următoarea perioadă. Mersi, Bogdan. Fac o mică completare. DD-ul înseamnă mai multe etape, că am văzut aici o întrebare că costă 10.000 de euro fiecare DD în parte. DD-urile care le facem după ce am agreat un deal costă 10.000 de euro. Înainte de DD-ul efectiv, mai este și un pre-DD și un pre-DD. Ceea ce ne-am făcut noi, ce spuneam, cele 200 de DD-uri sunt de fapt toate împreună. Da? Adică deal-uri efectiv analizate concret și da. cu fiecare dintre ele am ajuns în diverse stadii. Aici, Daniel, iarăși, ca să-i răspund, este tot un fel de risk management pe care l-am implementat, practic l-am etapizat. Adică începem cu acele pre-DD-uri care nu costă decât, câteva sute de euro, da. Astfel încât să pice de la început dacă e să pice. Nu să dăm 20.000 de euro și să pice după aia, că așa nu mai facem business. Da? Exact. Asta e ideea. Următor la hartă, aveți aici harta destul de actualizată a proiectelor de infrastructură din România. Ne ajută colegii de la oamenii pe care urmărim de la Pro Infrastructura. Și vedeți cu albastru toate autostrăzile care sunt gata în România. Cu roșu și cu turcoaz, diverse nuanțe turcoaz, sunt proiecte de infrastructură în derulare. Și roșu punctat cu negru sunt căile ferate, la fel, în construcție. De ce am arătat harta asta? Pentru că m-ați auzit probabil des vorbind despre faptul că infrastructura precede economia, economia precede imobiliarele. La ce ne uităm noi în primul rând în momentul în care analizăm un deal este cât de viabil este orașul. Pentru că real imobiliarele sunt despre orașe în primul rând, da? Și atunci pentru a calcula viabilitatea trebuie să te uiți și la un trend pe termen lung. Dacă orașul respectiv este legat de infrastructura mare, șansele ca el să crească destul de semnificativ în următorii ani sunt destul de mari. Dacă mai cuplezi la asta și un management de oraș foarte bun, atunci cu atât mai mult șansele să crească sunt foarte mai mult, cum a fost cazul orașului Oradea în ultimii ani. Bun, dacă ne uităm acum pe această hartă, vedem niște noduri de rețea, niște puncte în care se intersectează mai multe rețele de infrastructură. Acestea ar fi primul Bucureștiul, evident, care este orașul care aduce și cea mai mare contribuție în PIB-ul românesc, și sunt celelalte 5 orașe de anvergură din România:
în ordine sau neordine, pur și simplu le spun cum le văd: Timișoara, Cluj, Brașov, Iași și Constanța. Sunt practic aceste 6 orașe, sunt primele pe care eu personal îmi aplec atenția și am văzut multe proiecte în fiecare dintre ele. După acestea, evident, nu poți să lași la o parte și orașele imediat următoare, de second tier, pentru că și acolo se dezvoltă business și dacă sunt la fel legate de infrastructură prezentă sau viitoare, șansele ca ele să crească sunt foarte mari. De exemplu, în special, am putea vorbi despre zona Moldovei, da, iată, cu Bacău, pe care l-am numit aici, dar sunt și multe alte orașe care pot fi luate. Dar la fel, Craiova, care se leagă cu Drumul Expres de București, Sibiul, la care lucrările la infrastructura, la noua autostradă care se leagă de Pitești avansează destul de bine, de șansele ca în 2028 să mergem pe autostradă la Sibiu la București foarte mari. În momentul respectiv, Sibiu fiind la 2 ore practic distanță de București. Târgu Mureș, care deja este la o oră și un pic de Cluj, și Oradea, care vă spuneam mai devreme. Bacău va deveni o parte de intrare, pentru că este cumva intrarea în Moldova, se va lega și cu o altă autostradă aici care va veni din Transilvania. Acum, pe aceste locații, în primul rând pe aceste locații, evident că ne uităm și la alte orașe, dar acestea sunt primele pe care le luăm în calcul. Cum spunea Bogdan mai devreme, avem direcție pe deal-uri de rezidențial și deal-uri de retail. Și aici v-am dat exact cifrele pe stadiul actual. Pe deal-urile pe care avem un lucru pe rezidențial, avem 3 deal-uri agreate în proiecte de dezvoltare rezidențială NZEP. Mă uit foarte mult la lucrul ăsta, să fie proiecte sustenabile, să fie proiecte bine lucrate, să aducă un beneficiu comunității și oamenii se simtă bine atât în interior cât și în exterior, în prejurul respectivului proiect. Avem alte 7 în diverse stadii de negociere, care depind și de multe ori și de ieșirea unei autorizații, eliberarea unei autorizații, care se poate întâmpla în următorul an. Deci, practic, nivelul ăsta este de deal-uri care se pot întâmpla în 2025 și sunt alte 8 în momentul ăsta. Ținând cont de faptul că noi facem această direcție de business doar de 6 luni. Da? Deja stăm foarte bine. Deci, practic, am avea suficient de mult business atât în 2025 cât și pentru 2026 numai din acest. Iar pe zona de retail, avem la fel 3 deal-uri agreate în proiect de dezvoltare de retail, 4 în negociere în diverse stadii pentru 2025 și alte 5 pentru 2026 pe sistemul de care spunea și Bogdan, și anume minim 80% pre-leased, adică preînchiriat cu chiriași ancoră, care să creeze practic un soi de garanție pentru bonitatea proiectului pe termen lung și pentru obținerea randamentelor pe care le targetăm. Bogdan, ai legătură. Good. Deci, vedeți, noi în background lucrăm destul de mult timp la acest proiect. Nu este doar un proiect. Uite, nu am fost atent, Daniel, dacă ai zis, avem inclusiv deal semnat, numai că așteptăm acum un anumit contract. Deci, ideea este că în spate s-a lucrat destul de mult și nu este pur și simplu o idee pe care o ai și nu știi dacă e validată de piață sau nu. S-au purtat discuții cu 10 de dezvoltatori, s-au semnat cu anumiți dezvoltatori, respectiv cu alții urmează încă să se stabilească anumite puncte care poate să se clarifice anumite puncte, să se aștepte după anumite documente precum, nu știu, un aviz și așa mai departe. Deci lucrurile merg mult mai repede decât poate se vede în această prezentare. Bun, randamentele nete targetate, dar aici vorbesc de net. În medie trebuie să știm că dezvoltatorii, în funcție de proiect, dacă e mai riscant, mai puțin riscant, dacă e mai la marginea orașului, mai în centrul orașului, se obține oriunde între 20 și 60% per proiect. Ce înseamnă acest 20-60%? Înseamnă la euro și înseamnă la 3 ani. În medie un proiect durează 3 ani. Poate să dureze și mai puțin, poate să dureze și puțin mai mult, dar în medie durează 3 ani de zile. Iar sweet spot-ul pe care noi l-am găsit este de 45%. De ce zic sweet spot? Pentru că nu vreau să mă duc în proiecte mai la marginea orașului pe care poți să le construiești puțin mai slab calitativ și până la urmă scoți un randament chiar mai mare. Avem cazul, nu știu, Coresi din Brașov, un proiect extrem de calitativ într-o zonă foarte hot, au un randament foarte mic, da? Cei din Coresi, dar își asumă acest lucru pentru că asta este principiul lor de a dezvolta sustenabil. Noi, de exemplu, cu Ubix Equity n-am intrat până acum într-un proiect Coresi pentru că randamentul ar fi fost mic, de exemplu.
Da? Dar n-am intrat nici într-un proiect care este la marginea orașului, unde randamentul poate 60%, dar proiectul nu e neapărat atât de bun, poate e o viitoare mahala și așa mai departe. Da? Și atunci sweet spot-ul este pe undeva pe la 45% net la euro. Da? Mare atenție la euro. De ce la euro? Păi este foarte simplu, pentru că apartamentele în România se vând în euro și deși durează poate 3 ani până când se finalizează tot proiectul, se încheie totul, primele apartamente vândute în lei, dar raportate la euro, sunt folosite, banii respectivi sunt folosiți pentru a cumpăra materiale, pentru a investi, pentru a plăti muncitorii și așa mai departe, astfel încât abia ultimele apartamente plătite în lei, evident, dar la cursul euro, vor face profitul, da? Vor compune practic profitul. La retail e la fel, chiria practic este raportată la euro și atunci randamentele vin la euro. Mai mult decât atât, vânzarea, la un moment dat când se vinde retailerul, practic când se vinde clădirea în care e retailerul, se face la cursul euro. Și atunci, de aceea, aceste randamente sunt la euro. Ce înseamnă 45%? Înseamnă aproximativ 15% pe an necompus. Compunerea se face când trecem de fiecare dată la următorul proiect și vom vedea acest lucru. Evident, acest 15% pe an, da, se plătește la finalizarea proiectului, adică nu se plătește anual, se plătește tot cumulat deodată la finalizarea proiectului, că n-ai cum altfel, pentru că până atunci se construiește, iar banii se bagă în construcția efectivă a clădirii. Bun, randamentul, după cum spuneam, este compus cu fiecare proiect viitor și aici este foarte important de înțeles, pentru că această compunere își face efectul cu cât intri în mai multe proiecte, cu cât mergi în serie în mai multe proiecte, cu atât se compune mai mult. Și aici am dat un exemplu foarte simplu de randament necompus. Să spunem că la un randament targetat de 45% la euro pe 3 ani de zile, dacă un acționar a investit 50.000 de euro, acesta va face un profit de 22.500, deci investiția va fi crescută la 72.500 în cazul de față. Deci nimic complicat, aici nu e nimic compus. Da? Este pur și simplu un randament simplu. Acum, dacă acționarul alege să nu iasă din companie, da, să spunem că după ce s-a finalizat primul proiect, nu vrea să iasă din companie, aici va fi la alegerea lui, unii vor să iasă, unii vor să continue mai departe, fiecare face cum vrea și adițional vrea să și reinvestească profitul și merge pe 9 ani, de exemplu, atunci se duce la un profit de 102.400 euro plus evident investiția finală de 50.000. Ceea ce înseamnă că pur profit este 204% în loc de 135%. De ce în loc de 135? Păi 45 cu 45 cu 45 fac 135. Dar nu e corect așa, pentru că randamentul este compus. Cu alte cuvinte, la final el va fi avut 304% randament total versus 235% dacă n-ar fi compus. Dar randamentul e compus. Am dat un exemplu să se vadă și mai bine. Dacă mergem mai departe, nu știu, pentru un investitor long term de 15 ani, el va scoate pe modelul acesta cu 45% la 3 ani, randament net targetat la euro, 640% față de 325% dacă n-ar fi fost compus. Da? Deci, încă o dată, această compunere cu fiecare proiect în parte este foarte, foarte importantă. Okay? Bun. Acum, care sunt comisioanele companiei? Da? Comisioanele companiei și remunerația managementului. Păi, în primul rând, 0 comision anual de administrare, la fel ca pe toate companiile Cubix, da? 0 remunerație fixă pentru board. Aici, adițional, 0 remunerație fixă pe Cubix Investment, de exemplu, este 0 remunerație fixă pentru board. Aici ar trebui să scriu mai departe că e mai mult decât atât, dar nu știu cum să fac, trebuie să mut aici cumva. Ia să văd dacă reușesc să mut jos, așa, aici este plus executiv. Adică practic aici este 0 remunerație fixă inclusiv pentru executiv. Da? Deci și executivul ia un mare 0. Da? Bun. E important de am dat clear? Ok, mai scriu o dată. Plus executiv. Da? Ca să fie foarte, foarte executiv. Da? Și o să vedeți de ce. Da? De ce se întâmplă acest lucru și cum ajungem de fapt să ne permitem să fim și cu 0 pe acest lucru. Bun. Singura remunerație va fi cea a boardului, da? Respectiv un bonus de performanță.
Ce înseamnă bonus de performanță? Doar acel profit sau procent, doar acel procent ce depășește cei 45% net, adică ce depășește practic targetul. Da? Am pus un target, noi intrăm pe 45 net. Da? Dacă l-am depășit, foarte bine. Dacă nu, asta este 0. Da? Ne convine oricum pentru că și noi suntem investiți, deci și noi câștigăm acest 45% net ca orice alt acționar. Da? Deci din perspectiva noastră nu avem nicio problemă, e ok. Da? Teoretic am muncit degeaba, practic n-am muncit degeaba pentru că avem acțiuni și noi aici. Ce e important însă de înțeles că este calculat la 15% pe an. Ce înseamnă acest lucru? Acest lucru înseamnă că dacă acest stați să închid aici iar ăsta, ok. Dacă proiectul durează 4 ani, să spunem că au întârziat niște avize sau din contră a fost poate un litigiu care a întârziat tot proiectul și așa mai departe și durează 4 ani, se poate întâmpla. Da? În această situație ce se întâmplă? Păi foarte simplu, practic înseamnă că bonusul nostru al boardului se activează doar la ce este peste 60%. De ce? Pentru că 15% ori 4 înseamnă în mod evident, deci dacă facem 15%, da, ori 4, pentru că sunt 4 ani, evident înseamnă 60%. Deci doar ce depășim, în cazul acesta, doar ce ar depăși peste 60%, dacă depășește 60%, nu știu dacă ar depăși 60%, dar dacă ar depăși, am luat și noi bonusul, da, acel procent care depășește 60%. În mod evident, același lucru se întâmplă și invers. Acum, în situația noastră ca investitori, a tuturor acționarilor din companie, cel mai bine ar fi ca proiectul, de fapt, să dureze cât mai puțin, nu cât mai mult. Da? Cu alte cuvinte, cel mai bine pentru noi ar fi să-l terminăm, să spunem, la 2 ani, nu la 3 ani. De ce? Ok, îți spui, păi am primit 30% la 2 ani în loc de 45% la 3 ani. Da, dar acel 30% se compune mai repede decât 45% la 3 ani. Okay? Deci, teoretic, noi cu toții ne-am dorit să terminăm cât mai repede proiectele, nu cât mai târziu. Este o iluzie faptul că dacă stăm mai mult, ok, randamentul evident crește în termen nominal, dar în termen real el nu crește atât de mult pentru că el nu se mai compune atât de repede. Da? Și aici dau un exemplu. Da? N-am dat exemplu? Ok, ciudat că n-am dat exemplu, dar ok, probabil am pus mai încolo. Costurile companiei. Da? Evident trebuie să avem și costuri, da? Și le-am estimat noi undeva la 9,1% din capital pe toată perioada investițională a unui proiect. Cu alte cuvinte, dacă proiectul durează 3 ani, da? Costul estimat este undeva la 9,1%. Ce înseamnă acest lucru? Să spunem că cota noastră este de, 2 milioane de euro, mai vine și banca finanțatoare, mai vine și dezvoltatorul cu bani, deci cota noastră e 2 milioane de euro. Asta înseamnă undeva la 60.000 de euro pe an. Nu e mult, într-adevăr, dar sunt mai multe proiectele, da, care ne ajută practic să optimizăm și acest cost de 9,1%. Iar pentru claritate, când vorbim de randamente pentru acționar targetat, respectiv când vorbim de bonus, da, vorbim de acele randamente de 45% net de aceste costuri. Nu numai că e net de aceste costuri, este net inclusiv de impozit. Da? Deci noi am zis, noi vrem să dăm efectiv 45% la acționar după ce am achitat costurile de aproximativ 9% și după ce am achitat impozitul de 16%. Da? Evident și TVA-ul și așa mai departe. Da? Deci ideea este că acest 45% este net. Doar dacă depășim acest procent vom lua bonus. Evident că scopul nostru va fi să încercăm să-l depășim. Da? Măcar să mergem spre un 46, 47, nu știu, nu-mi dau seama. Da? Dar ideea este că am vrut să punem un target foarte sus, astfel încât practic să fie evident că această companie este până la urmă a comunității pentru comunitate, iar noi suntem faini pentru că oricum vom intra în toate proiectele. Acum, care este suma minimă de intrare în Hubix Equity? Suma minimă de intrare 20.000 de euro în principiu. Acceptăm punctual și 10.000 pe anumite proiecte mai mici. Sunt anumite proiecte de retail care într-adevăr sunt mai mici și ne permitem să luăm și sume mai mici. Vor fi și anumite proiecte poate mai mari unde vom primi 20.000 de euro, dar vom alege și sume mai mari. Da?
Suma maximă, nu există o sumă maximă în cifre absolute, însă, cum spuneam la început, deținerea trebuie să fie de maximum 5% per acționar. Deci nu vom accepta să fie mai mult ca să dăm șansa cât mai multor oameni să profite de acest lucru. Da? Cât va fi prețul? Și aici e foarte interesant. Prețul la care vor intra acționari în companie va fi prețul nominal fără nicio primă de emisiune. Cu alte cuvinte, 1 leu egal o acțiune. Adică, dacă investești 150.000 de lei, vei primi 150.000 de acțiuni. Foarte simplu, zero. De ce nu există primă de emisiune? Pentru că dacă vă uitați pe aproape orice companie, de fapt orice companie, pun prime de emisiune. Nu știu, 5%, 6%, 7%. Și puteam să punem și noi, pentru că avem deja proiecte semnate, adică practic știm sigur că avem deja business, da? Știm că putem să începem foarte curând. Da? Cum se obțin actele, cum ai început. Este foarte simplu pentru că ne menținem valoarea numărul 1, o companie a comunității pentru comunitate. Acest lucru înseamnă că pentru noi e ok să nu punem primă de emisiune, pentru că știm că în acest fel avem mai mare succes în cadrul comunității, respectiv putem să dezvoltăm ecosistemul mai mult. Cu alte cuvinte, e ok să pierdem bani, să zicem din perspectiva boardului, quick win-ul, da? Aceste câștiguri rapide de, să spunem, startare a ecosistemului, dar suntem absolut convinși că în acest fel vom crește accelerat. Iar în momentul în care vom ajunge să valorăm mult, atunci vom câștiga și noi mai mult. Dar deci suntem dispuși practic să lucrăm vreo 3-4 ani pe sume mai mici sau deloc, Doamne ferește, dar după cei 3-4 ani să începem să câștigăm mai mult, pentru că tot ecosistemul va fi crescut, da? Și evident oportunitățile vor fi mai multe și mai bune. Acum o întrebare pe care o primim, boardul este și el acționar? Da, este și el acționar, toți trei în toate companiile Hubix Equity. Da? Bun, apartamentele din proiectele Hubix Equity vor beneficia de avantajele hub-urilor din Hubix, da? Cine a citit despre Hubix până acum știe că sunt multe avantaje. Am dat aici exemple de avantaje de la property management, arhitect mai redus, property management de asemenea la preț redus, mobile la preț redus, electrocasnice la preț redus și așa mai departe, creditarea optimă la cea mai bună variantă din acel moment, evident, nu știm care va fi acel moment și așa mai departe, da? De exemplu prin Hubix Finance. Deci ideea este că toate avantajele se mențin și aici ne ajută pe două paliere. Ne ajută odată pe proiect, pentru că efectiv putem să arătăm, uite domne, am găsit un proiect, am intrat, am investit în acel proiect, îl arătăm comunității, comunitatea vede că l-am analizat, că e ok, cel puțin atât uman cât e posibil să analizezi și acel proiect beneficiază până la urmă de o vânzare mai rapidă a apartamentelor pe care le are, deci Hubix Equity beneficiază într-un final de un randament pe care îl scoate la finalitatea proiectului fără să aibă emoții, da? Fără să aibă emoții că acel proiect ar avea probleme. Și doi, avantajează și comunitatea care vrea pur și simplu să cumpere un apartament. Da? De ce? Pentru că poate să cumpere un apartament în oricare din proiectele Hubix, care vor fi mai multe, evident, de acum încolo și va putea să beneficieze în continuare de tot acest ecosistem, să spunem, de hub în Hubix. Okay? Bun. Acum, mergând mai departe, avem zero toleranță la corupție și conflicte de interese în tot ecosistemul Hubix la orice proiect. Cu alte cuvinte, am pus un sistem de șah, cu alte cuvinte, președintele, adică eu am drept de veto la intrare pe proiecte, dar în același timp eu nu pot să votez singur un proiect. De ce? Pentru că ceilalți doi membri ai boardului au de asemenea drept de veto pe proiect. Mai mult decât atât, deci nici ei nu se pot alia, da? Să voteze un proiect fără mine, da? Nici eu nu pot să votez un proiect fără ei. Deci practic ne-am pus cumva într-un șah astfel încât să fim siguri că nu luăm o decizie care poate mă avantajează pe mine personal, nu știu de ce, și atunci practic sunt blocat. Respectiv ei de asemenea pot fi blocați și așa mai departe. Da? Bun. Nu în ultimul rând, membrii din board, da? Adică noi trei, nu avem voie să cumpărăm apartamente la alte prețuri decât cele oficiale, da? În proiectele dezvoltatorului în care Hubix investește. Ce vreau să spun cu asta? Nu am voie, adică noi negociem cu un dezvoltator, noi știm că vom intra în acel proiect, dar să luăm apartamente înainte să semnăm contractul, da? La un preț poate mai mic. Nu, așa
nu facem, nu avem voie, deci este destul de clar acest lucru. Da? Bun, alte riscuri. Acum, evident că sunt mai multe riscuri, eu le-am menționat aici pe cele mai importante sau cele mai specifice acestui gen de investiție. Este riscul de vânzare la preț suboptimal. Cu alte cuvinte, ce se întâmplă dacă vindem astfel încât randamentul să nu iasă 45%, că pe noi ne interesează să ne iasă 45%, asta ne interesează net, la euro. Da? Păi, în primul rând, The Concept, adică compania lui Daniel Tudor, care e parte din board, da, va face strategia și managementul vânzărilor de proiect sau strategia sau strategia și, depinde, da, verificări lunare a situațiilor financiare ale proiectului, asta le face o persoană internă, respectiv avem acces la vânzări real-time. Cu alte cuvinte, ne putem calibra, da, astfel încât să ne atingem targetul. Mai avem un alt risc de întârziere din considerente tehnice, dar situația de pe șantier va fi verificată trimestrial, uneori chiar lunar de către un inginer, de asemenea parte din Hubix Equity, okay? Respectiv risc de cheltuieli iraționale per proiect. Da? Adică ce se întâmplă aici? Să presupunem că există o corupție la nivel de proiect sau la nivel de proiect și cineva sifonează bani. Nu știu, plătește mult peste prețul oțelului unei firme sau mult peste prețul manoperei unei firme, dar aici, practic, auditând practic atât financiar cât și tehnic, da? Trimestrial, respectiv lunar financiar clar, tehnicul uneori va fi lunar, uneori trimestrial în funcție de fazele de execuție, da? Practic contracarează acest lucru, adică chiar dacă s-ar întâmpla, așa ceva se află din prima lună. Da? Bun. Există evident riscul de piață, dar este minimizat practic prin modelul de business. Cu alte cuvinte, să presupunem că piața pică efectiv. Ce se întâmplă în situația asta? Păi este foarte simplu. Câteva apartamente vei fi vândut, iar restul apartamentelor fie le vinzi la un preț mai mic, asumându-ți că ok, poate nu mai scos 45%, poate scos 35%. Asta este, dar ținând cont că pică piața, măcar ți-ai scos randamentul. Sau apartamentele pe care nu le-ai vândut le închiriezi la final. Ok, nu o să mai scoți 45% la finalul celor 3 ani, vei scoate poate 4, 5, 6% cât e randamentul din chirie, dar gândește-te că în acel moment piața practic e jos. Da? Adică practic bursa va fi pe roșu, imobiliarele vor fi în cădere și mai departe, pe când noi pur și simplu vom lua un randament pozitiv în timp ce practic pe bursă, de exemplu, vor fi randamente negative. Da? Deci nu e neapărat o dramă. Într-adevăr, singurul caz în care ar fi chiar dramatic ar fi să semnezi contractul astăzi și mâine să vină criza. Da? Adică practic să nu fi vândut niciun apartament, să te fi prins fix într-o astfel de situație, caz în care va interveni practic tot ecosistemul Hubix și va salva acel proiect din punct de vedere financiar. Da? Asta este frumusețea ecosistemului Hubix, pentru că fiind atât de multe pânze de păianjen, să zic așa, atât de multe companii, dacă un proiect anume are o anumită problemă, poate fi salvat. Da? Dar situația se întâmple asta, este extrem de mică să fie fix la o zi, două după ce ai semnat sau o săptămână. Bun. Riscul de insolvabilitate de dezvoltator, aici avem un întreg framework de verificare prin pre-DD-uri și după aceea prin DD-uri. Plătim destul de mult consultanți fiscali, economiști, astfel încât, de exemplu, avem 2 economiști care se ocupă, 2 separați, unul pe pre-DD și unul pe DD-ul nișat, care fac practic verificările atât din punct de vedere financiar ale proiectului, cât și pe ecosistemul în sine. Da? Evident, există și un risc de lipsa avize, autorizații dezvoltator. Aici, în principiu, intrăm pe deal-uri cu avize deja emise. Evident, uneori nu pot fi toate emise fix la momentul semnării, uneori așteptăm puțin, dar în principiu acesta este status quo-ul. Adițional, în mod evident, avem un avocat specializat pe așa ceva care verifică toate avizele existente. Da? Deci la fiecare proiect primim un raport, un executive summary legată de toate potențialele probleme pe care le are din punct de vedere legal, juridic, acel dezvoltator, tot ce ține de acte, atât pe avize, autorizații, cât și istoricul terenului. Da? Deci așa ne acoperim. Bun, acum e un moment bun să intrăm într-o piață de dezvoltare imobiliară, într-o piață de investiții imobiliare și așa mai departe. Păi
Știți foarte bine că undeva la 50% din toate tranzacțiile din România, de exemplu din ultimii 2 ani, 2023-2024, acum suntem un pic de tot sub 50%, pe 2024 suntem la octombrie undeva la 47-48%, s-au făcut fără credit. Da? Cu alte cuvinte, este o piață destul de imatură, de fapt foarte imatură. Gândiți-vă că plecăm din 2013, eram la 80 ceva la sută. Da? Gândiți-vă că țările din Uniunea Europeană sunt undeva la sub 10%, Franța e la minus. Da? Cu alte cuvinte, ei fac mai multe credite pentru a cumpăra un apartament, au nevoie și de taxe notariale, au nevoie și de renovare și așa mai departe și fac credit la credit la credit. Da? Deci noi stăm foarte, foarte bine din perspectiva investitorului, foarte prost din perspectiva, să spunem, maturității pieței imobiliare. Da? Dacă ne uităm la salariul mediu net pentru un metru pătrat în București, adică la accesibilitatea imobiliarelor, vedem că suntem la minim post-criză. Post-criza din 2008, adică dacă în 2008 îți trebuiau 5 salarii medii nete în București ca să cumperi un metru pătrat, în 2014 când eram la minimum post-criză ca și valoare absolută îți trebuiau undeva la 2 salarii medii nete, astăzi îți trebuie 1,3 salarii medii nete pentru un metru pătrat în București. Cu alte cuvinte, în mod ironic, astăzi este mai ușor să cumperi un apartament în București decât era să cumperi în 2014. De ce? Pentru că salariile au crescut mai mult, pentru că sunt mai mulți români în străinătate, pentru că sunt mai mulți antreprenori și așa mai departe. Da? Cu alte cuvinte, astăzi e mult mai ușor să câștigi 2-3 mii de euro decât era în trecut. Gândiți-vă că doar salariul mediu net în București, dacă nu mă înșel, e pe undeva pe la 1300 de euro. Da? Cam pe acolo. A crescut, cred că în 2023, an complet, cred că a crescut cu 20% salariul mediu net pe București. Da? Foarte, foarte mult. Da? Bun, dacă ne uităm din perspectiva creditelor, pentru că creditele vrem sau nu vrem, în următorii ani vor crea un boom imobiliar. Dacă ne uităm la creditele ipotecare raportate la venitul net al familiilor, vedem că suntem penultimi în Uniunea Europeană la 12,87% față de media Uniunii Europene de 71,29%. Deci, domne, suntem atât de jos, suntem de 5-6 ori sub media Uniunii Europene, încât dacă vă uitați la acest grafic veți ști clar de unde va veni boom-ul imobiliar la un moment dat. Da? La un moment dat va veni. Okay? Și dacă ne uităm la credite imobiliare raportate la PIB, la produsul intern brut, vedem același lucru. Noi suntem la 6,5, pe când media Uniunii Europene este la 40. Deci, din nou, de 5-6 ori sub media Uniunii Europene. Acum, și dacă ne uităm la țări mai apropiate de noi, Cehia, Polonia, Slovacia, România, da? Suntem noi, vedem că sunt mult peste noi. Ce este interesant, că dacă ne uităm în urmă cu 18 ani de zile, în 2006, noi eram undeva la 2%, iar ele erau unde suntem noi astăzi. Cu alte cuvinte, noi suntem în urmă cu un ciclu financiar imobiliar față de ele. Da? Asta înseamnă. Dacă, uite, nu am pus pe grafic, mereu uit să pun Germania, Franța și așa mai departe, vom vedea practic ce se întâmplă, vom vedea practic că ele sunt cu 2 cicluri financiare în fața noastră. Dar noi suntem cu un ciclu financiar în spatele lor, așa că putem să ne uităm puțin la ce se întâmplă sau ce s-a întâmplat în Cehia, Polonia, Slovacia cu piața imobiliară și ne vom face o idee și ce se va întâmpla cel mai probabil cu piața imobiliară din România. Da? Bun, rata de supraaglomerare. Rata de supraaglomerare iarăși foarte interesantă. Vedem în România o rată foarte mare, pe la 40% în top în Uniunea Europeană, deci și de aici avem practic un indicator care ne spune ok, românii la un moment dat vor vrea să cumpere un alt apartament sau fie unul mai mare, fie unul pentru că nu are și așa mai departe. Da? Dacă ne uităm la evoluție de la gradul de urbanizare, vedem că deși populația României scade în viitor, da? Adică ne uităm la proiecțiile UN-ului care ne spun că în 2050 vom fi probabil undeva la 15-16 milioane, da? În mod ironic, ruralul scade foarte mult și urbanul crește foarte mult. De altfel, rata de accelerație a urbanului în România de creștere, da? Rata de creștere este de 2 ori mai mare față de media Uniunii Europene. De ce? Pentru că gradul de urbanizare în România este foarte mic. Ce se întâmplă? Se întâmplă că foarte multe persoane de la țară vin de la rural, da? Vin în mediul urban. Asta înseamnă fie orașe, fie ce în jurul orașelor. Dau mereu exemplu București și Ilfov. Da? Multe persoane vin în București sau în Ilfov, da? De peste tot din România. Da? La fel se întâmplă și la Cluj, sunt satele pe lângă Cluj, la fel se întâmplă și în Timișoara, satele de pe lângă Timișoara și așa mai departe. Da? Deci este o migrare internă masivă de la rural la urban în România.
Bun, nu vreau acum să intru neapărat în detalii, avem și legislația REIT, avem și normele NZEB care practic nu fac altceva decât să crească prețurile imobiliare și așa mai departe, dar ideea este că la Cubix Equity, dacă ne uităm la direcția strategică, practic vorbim despre o creștere a capitalului de lucru la 100 de milioane de euro pentru 2027. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă undeva la 500 de milioane de euro total active în parteneriat cu dezvoltatorii. Da? Deci 100 ai Cubixului, să spun așa, respectiv 500 valoarea proiectelor. Da? Este o țintă care pare foarte, foarte sus, însă este realizabilă. Da? Este complet realizabilă, mai ales după experiența pe care am avut-o în ultimul an și un pic. Ne dăm seama, am prins foarte multă experiență, am mers personal, am mers așa, am mers la cursuri la London School of Economics, am mers la Harvard și am mers la Oxford. Am prezentat acest model de business dezvoltatorilor din India, dezvoltatorilor și fondurilor de investiții din Mexic, din SUA, din Canada, din Germania, din Australia. Au fost absolut toți impresionați, inclusiv profesorii. Da? Dacă vorbim de fie profesorul de la Harvard, fie profesorul principal de la Oxford, au fost foarte, foarte impresionați. Mai mult decât atât, am avut șansa să primim și feedback și să îmbunătățim anumite lucruri în toată această perioadă. Deci, toată experiența din spate, tot feedback-ul pe care le-am luat, fie de la alți dezvoltatori sau fonduri de investiții din afară, fie de la profesori, efectiv de la cele mai bune universități. Apropo, am investit enorm ca să ajungem, da? Ca să ajungem să creăm un astfel de concept. Dar ideea este că ne-au făcut să vedem practic clar această țintă. Mai mult decât atât, în 7 ani de zile vrem să atingem borna de unicorn, cu alte cuvinte tot ecosistemul Cubix vrem să-l aducem la o valoare de 1 miliard de euro, da? 1B. Da? Cum e? 3 Club sau cum se cheamă asta, da? Deci cam aici vrem să ajungem. Nu o să intrăm în detaliu exact cum o vom face. Putem să discutăm 2-3 lucruri în Q&A-ul detaliat pentru cine este interesat. Cum pot face exit ca acționar? Pentru că unele persoane se întreabă, da, dar eu nu vreau să investesc pe 7 ani, 8 ani, 9 ani, 10 ani, eu vreau să investesc pe o perioadă mai scurtă. Păi este foarte simplu, ai mai multe opțiuni. Fie ieși la finalizarea fiecărui proiect, odată cu tot profitul aferent dacă dorești acest lucru, fie exitul poți să faci în timpul oricărui an, atât timp cât este cumpărat de un alt acționar, și vor fi, din experiență așa se întâmplă, da? Sau evident o altă persoană din afară dacă niciun acționar curent nu dorește acțiunile celui care dorește să iasă. Deci practic din perspectiva oricărui acționar poate ieși oricând, dar vă spun eu din experiență, nu prea veți vrea să ieșiți. Da? Bun, un exemplu banal, să spunem că un acționar a investit 100.000 de lei, decide să iasă după finalizarea primului proiect, care să spunem că a durat 3 ani de zile. Dacă compania a realizat un profit net de 45% la euro și acționarul vrea să iasă cu toți banii, atunci va primi 145.000 de lei. Bine, aici nu e corect, va primi mai mult de 145.000 de lei, pentru că între timp, dacă RON-ul s-a depreciat față de euro, el va primi mai mult de fapt. Da? Dar e un calcul grosomodo, da? Ideea este că poate ieși cu profitul aferent, evident, dacă acesta dorește. Bun. Bun. Cum trimit intenția de a intra în acționat în Cubix Investment? Foarte simplu, practic, un acționar va avea posibilitatea de a face exit. Nu știu de ce am pus acest text, dar ideea este că este foarte simplu, puteți să scanați acest link sau de asemenea puteți să intrați într-un Google Form de pe textul de pe chat. Eu o să pun acum pe chat și în Q&A și pe chat-ul normal, astfel încât să puteți. Mai mult decât atât, pun un sticky message, ar trebui să-l vedeți undeva deasupra chat-ului, da? Un formular. Ce se întâmplă cu acest formular? Se întâmplă că voi practic începeți să vă înscrieți, cei care doresc, da? Să-și exprime intenția și vor putea să o facă. Dar înainte să vă înscrieți, ce este foarte important? Este important să treceți prin documentul de prezentare. Ce înseamnă să treceți prin documentul de prezentare? Înseamnă pur și simplu să deschideți imediat, vă dau acum și documentul de prezentare, pac. Că de fapt, acum gândindu-mă mai bine vă dădeam documentul de prezentare decât să vă dau formularul, că degeaba vă dau formularul dacă. Ok, documentul de prezentare. Bun, am pus în sticky message documentul de prezentare, imediat, pac, închid acum și slide-ul, eventual stop slide. Bun. Bun.
Intrați în documentul de prezentare, îl analizați când doriți să-l analizați. Sunt acolo date destul de multe, mai multe decât am vorbit acum în webinar. Îl citiți și la un moment dat, dacă doriți să completați formularul, completați evident acel formular. Acum, ideea este în felul următor. Noi acum vrem să facem o sesiune de Q&A pentru că cu siguranță sunt 1000 de întrebări. Nu avem cum să vorbim într-o oră despre tot proiectul, însă la Q&A cred eu că putem să acoperim foarte multe nelămuriri. O întrebare apropo pe care am tot primit-o de foarte multe ori: cum se va face selecția oamenilor care intră în proiect? Este foarte simplu. Se va lua în ordine, într-adevăr, primului venit, primul servit, dar anumite persoane au prioritate. Și vă dau un exemplu. Dacă o persoană a intrat în primul proiect equity și va mai vrea să intre și în al doilea, va avea prioritate pentru că deja îl cunoaștem, pentru că deja a trecut prin procesul de a vorbi cu noi, de a vedea că e o persoană serioasă și așa mai departe. Ceea ce înseamnă că din punctul nostru de vedere vom avea probabil undeva la oriunde între 500 și 800 de acționari pe următorii 2 ani, să zic, după care vom pune stop. De ce? Pentru că gândiți-vă că un equity care se creează acum, să spunem în ianuarie 2025, da, și începe treaba, în 2-3 ani va distribui dividende, se va fi terminat proiectul, iar acel proiect, acea companie, acel equity, va investi în următorul proiect. Deci nu mai e nevoie de acționari. Ok, unii vor ieși, dar aia care vor ieși, vă garantez eu că vor fi înghițiți de ceilalți deja prezenți și nu o să mai putem să ieșim. Da? Deci din punctul meu de vedere, da, primul venit, primul servit, cu anumite prioritizări. Vom încerca să avem grijă să primim într-adevăr cât mai mulți, dar evident cu rezerva că anumite persoane evident vor avea prioritate. Da? Subscrierea nu se face acum în mod evident pentru că nu avem voie să o facem public. Acum doar vă exprimați o intenție de a participa ca acționar, iar în momentul în care, acum știți more or less cum funcționează cu Bix Equity, în momentul în care va fi un proiect clar, nu știu, în Cluj avem proiectul X, vom face un alt document de prezentare doar pentru Cluj, da? Și atunci vă trimitem acel document de prezentare doar pentru Cluj. În momentul în care citiți, ok, ăsta e proiectul din Cluj, asta e poziționarea, asta e proiectul, asta sunt detaliile tehnice, detaliile financiare și așa mai departe, luați decizia, vreau să subscriu pe acel proiect. Da? În momentul acela nu vom mai avea voie decât să trimitem la 100, maxim 149 de persoane, da? Nu avem voie mai mult, nu ne dă voie ASF-ul să trimitem invitația de a subscrie. Dar pe scurt, acum am vorbit despre Cubix Equity, ce înseamnă ca și concept. Vă uitați, citiți documentul, după aceea completați formularul dacă doriți, aveți o intenție fermă, după care vă trimitem rând pe rând pe cum vin proiectele, cu documentul de prezentare pe proiectul specific, Cluj, Sibiu, București, Timișoara și așa mai departe. Și abia după ce citiți și acel document veți spune da, vreau să intru în proiectul din Timișoara. Da? Și atunci veți primi invitația de a subscrie, dar încă o dată nu mai mult de 149 de persoane. De exemplu, pe Hubix Investment am trimis la 149, din păcate 4 au renunțat după ce au spus ferm că intră și am ajuns să avem cu 4 sau 5, 4 au fost, nu 4, parcă 4. Avem 4 acționari mai puțin pe Hubix Investment. De ce? Pentru că ASF-ul nu te lasă să trimiți, dacă cineva renunță, eu nu pot să trimit o altă invitație. Da? Deci practic te limitează ASF-ul, nu ai voie să trimiți decât un număr limitat de invitații. De aceea și noi ne luăm rezerva de a avea anumite priorități, pentru că dacă vedem că o persoană e serioasă, știm sigur că acea persoană, odată ce am trimis invitația, nu va refuza invitația. Că altfel poate fi o persoană pură intenționată care face mișto de noi. Zice, da, mă, hai că investesc și după aceea de fapt nu investesc. Da? Bun, cam atât. Hai să luăm întrebări. Mai pun o dată link-ul către proiect, să nu fie direct către formular, pentru că din punctul meu de vedere ajută mult mai mult să fie documentul de prezentare decât formularul de... Bun. Poți să iei tu, Daniel, o întrebare, 2 până pun eu aici pe... Nu te auzi, Daniel. Sigur, am văzut mai multe, sunt puse și pe chat și pe Q&A only, ca să ne fie mai simplu, să vreau să le puneți pe Q&A pe toate. Și o să luăm dintre ele.
Good. Cum ne asigurăm că dezvoltatorul păstrează 51% din proiect și nu vinde și mai mult de 49%? Fiecare SPV în care ne vom asocia, pentru că asta este de fapt una dintre esențele principale ale proiectului Hubix Equity, va necesita unanimitate pentru deciziile strategice. Da? Deci noi nu cumpărăm, cel puțin în acest moment, equity în companii de dezvoltare mari, nu dau nume, da? Din care nu avem rută către exit, ci facem câte un SPV pe fiecare proiect în parte, în care există un acord de asociere cu niște termene foarte clare, unul dintre ele fiind faptul că nu se pot lua decizii strategice fără unanimitate, și în felul ăsta păstrăm cotele așa cum le-am stabilit. Ok, sunt multe. Iau eu una, Daniel, până te uiți tu. Vreau să mai explic o dată că am primit întrebarea asta cred că de 10 de ori. Deci Cristi, nu te auzi. Eu te aud, Cristi. Eu l-aud. Nu te auzi. Eu nu știu, Daniel. Eu l-aud. Gata, te auzi și eu. Gata, scuze. Vreau să răspund la întrebarea care este motivul pentru care deschideți mai multe firme și nu una singură, un gen holding, ca să intrați în mai multe. Am văzut că se mai cuplează cu alte întrebări de genul de ce nu facem ca Meta Estate să intrăm printr-o singură companie în mai multe. Răspunsul este, cel puțin cel mai evident răspuns este acela legat de randament. Gândiți-vă că dacă noi luăm acum, să zicem, 20 de milioane de euro, dar noi vom investi acești bani în companiile în care vrem să investim pe parcursul unui an de zile și acum investim doar 2 milioane și încă 2 peste 3 luni și încă 2 peste 6 luni, evident că per total randamentul va scădea. Deci nu o să avem niciodată un timing perfect în care putem să fim 100% investiți cu banii, da? După care, să zicem, se termină un proiect peste 3 ani, până reușim să intrăm într-un alt proiect, poate durează încă 4 luni, 5 luni, 6 luni. Deci într-un final, practic avem un randament mult mai mic pentru voi, pe când pe fiecare companie este mult mai specific. Diminuăm și riscurile, mai avem riscuri asociate, de exemplu, să fie un proiect care va dura un pic mai mult decât trebuie și atunci cumva riscul de a avea randamente mai mici este din start, hai să zicem, diminuat pentru ceilalți acționari care poate n-ar fi vrut oricum să intre în acel proiect. Deci sunt multe în spate, inclusiv partea asta dacă, să zicem, peste 3 ani de zile piața nu o să mai meargă extraordinar de bine și ne trezim cu 30 de milioane și nu avem să investim decât în 15. Când zic piața va merge foarte bine, e posibil să vină un moment în care dezvoltatorii o să stea atât de bine pe cash și dobânzile atât de mici, încât, hai să zicem, poate Hubix Equities nu o să mai fie atât de juicy pentru ei. Poate să fie și situația asta la un moment dat, nu știu. Și atunci e mult mai specific să ai companii mai multe, fiecare pe un proiect. Este foarte simplu, foarte transparent care sunt costurile acolo. Deci o să vedeți că modelul acesta este unul mult mai simplu și mai clar și mai transparent pentru voi ca și acționari și ne complică nouă existența. Dar nu ne vă uitați pe noi că ne-am asumat de la început, în momentul în care am început să semnez la deschideri de companii și hârțoage. Nu vreți să știți cât ai folder-ul avem aici, dar asta este. Dar nu poți să faci istorie și în același timp să-ți fie frică de muncă. Da, practic ce se întâmplă pe foarte scurt, maximizezi randamentul pentru acționari în timp ce minimizezi riscul pentru ei, atât financiar cât și legal. E mult de discutat aici, dar da, e mult mai eficient să faci așa, ok? Să faci SPV-uri separate pe fiecare proiect în parte. Bun, mersi Cristi. E tu, Bogdan, sau eu? Mai ia tu o întrebare. Așa. Cei 40% profit nu includ plata impozitelor dividende, corect? Da, includ impozitul pe profit, dar nu include plata impozitului pe dividende. Este practic responsabilitatea fiecăruia. Acționarii Hubix Investment au prioritate. Există o prioritizare făcută plecând de la acționarii Hubix Investment și toți clienții noștri sau toată comunitatea care a cumpărat deja apartamente în hub-urile de pre-sale și toți care intră mai departe pe rând în fiecare equity vor avea prioritate pentru următorul equity. Deci cumva este un scenariu foarte probabil ca într-un a doua sau a treia companie deja din toți acționarii dinainte să se umple minim 70-80%. Nu dorim să blocăm, de asta venim cu mai multe oportunități, dar există această posibilitate. Adică tot timpul o să prioritizăm pe cei care ne-au fost deja alături de la început. Bogdan, ești mai departe? Da.
Ok, asta e o întrebare random, că au venit foarte multe. Poate o persoană juridică să fie investitor? Da, desigur. Poate să fie un PJ care cumpără acțiuni. Nu e nicio diferență între a fi, din perspectiva companiei, între a avea un acționar PF sau PJ. E ok. Avem deja la Cubix PJ-uri. Deci avem deja situația asta. Cred că avem vreo 6, 7, nu știu câte avem, ceva de genul ăsta. Ba chiar am avut și o situație, se poate schimba între timp. Am avut o situație, un PJ care vrea să închidă acel PJ și atunci și-a mutat acțiunile. Evident, a trebuit să facem AGA în Hubix și am dat dreptul să-și mute acțiunile pe un alt PJ pentru că cel inițial devenise irelevant. Deci se poate și acest lucru. Ok. Uite o întrebare interesantă, eu nu m-am gândit la ea, dar e bună, e foarte bună de fapt. Dacă după 3 ani suma totală ajunge la 200.000 de euro, de exemplu fictiv, pot cumpăra cu valoarea aceasta un apartament din unul din proiecte? Poți cumpăra, da? Poți cumpăra dacă retragi acea sumă în mod evident. Da? Deci se poate, în principiu faci ce vrei. Acum problema ta va fi alta, nu atât că nu poți tehnic, dar nu cred că o să mai ai, că dacă tu după 3 ani proiectul nu mai are apartamente sau dacă mai are 1-2 apartamente. Deci nu prea o să mai ai din ce să alegi. Poți în schimb să investești acei bani în alt proiect care e mai degrabă mai la început și în care are apartamente disponibile. Dar da, poți să faci. Da? Bun. Poate mitiga riscul de întârziere a proiectului, ținând cont de existența inginerului Hubix și inspectează periodic lucrările. Ce se întâmplă când acesta din urmă raportează întârzieri? Nu va fi un inginer, va fi o echipă mai mare pe care o vom folosi. Dacă vor fi întârzieri, vom ști de vreme. Ne-am luat în calcul cumva că mai multe proiecte din România au întârzieri, așa că cumva din provizionul care, acel bonus pe care noi îl avem, ne așteptăm să trebuiască să acoperim faptul că se întârzie cu niște luni, astfel încât să dăm un randament mai mare a acțiunilor noștri. Așa că nu, ne așteptăm să fie întârzieri, dacă asta este întrebarea. Căutăm pe cât posibil să aflăm de ele de vreme și dacă sunt chestiuni flagrante, avem clauze în acord de asociere prin care se întâmplă niște lucruri pentru dezvoltator, pentru că nu-și respectă termenele și prin urmare ne afectează nouă randament. Hai să iau și eu una mai funny. Okay. Dacă Hubix Equity targetează 45% randament la 3 ani, atunci dezvoltatorul ce mai câștigă? Întreabă cineva. Deci, ca să înțelegeți, dacă Hubix Equity va avea, să zicem, 30% din acel SPV, din acea companie care construiește, și profitul va fi de 5 milioane, deci dezvoltatorul are 70%, el va lua 70% din acei 5 milioane, noi vom lua 30% din acei 5 milioane, deci noi luăm 1,5 milioane la 3 milioane, să zicem, investiți, el își ia 3 milioane și jumătate la 7 milioane investiți. Deci fiecare face profit într-o cotă aproximativ egală, da? Deci e foarte simplu. Noi nu luăm din banii lui, nici el nu ia din banii noștri. Da, nu, noi nu luăm din banii lui, mai mult decât atât, dezvoltatorul va face mereu mai mult. De ce? Într-un sistem din acesta de Hubix Equity. Pentru că se întâmplă, da, ca pe anumite proiecte dezvoltatorul să pună banii puțin mai târziu. Și atunci, practic, în momentul în care tu pui banii mai târziu, fie pentru că poate Hubix Equity cumpără terenul și aia sunt banii, să spunem, de proiect, cotă parte din proiect, fie că pur și simplu pune mai târziu că are deja banii de la Hubix Equity și mai departe, atunci, de fapt, randamentul dezvoltatorului oricum crește. Deci el, by default, într-un astfel de parteneriat își ia un premium. Da? Și ar trebui să aibă un premium pentru că el până la urmă construiește, dezvoltă. Da? Deci asta e frumusețea, frumusețea deal-ului. Acum intrăm puțin mai în detalii, dar ideea este că câștigă și acționarii, respectiv Hubix Equity cu acționarii săi, câștigă și dezvoltatorul. Deci este win-win pe toate părțile. De fapt e win-win-win. Da? Bine, și noi board-ul dacă cumva depășim acel 45%. Dacă nu, asta e. Dar de asta dezvoltatorii nu au o problemă cu astfel de deal-uri. Da? Te întreabă cineva dacă se poate intra treptat. Da, se poate intra treptat, de altfel de aceea am și pus în formularul, după ce treceți prin documentul de prezentare și să spunem v-ați decis că aveți o intenție fermă de a intra într-un astfel de proiect, aveți acolo o opțiune
să menționați dacă suma trecută în formular vreți să o investiți treptat. Cu alte cuvinte, dacă uite, avem un caz în care cineva a pus 100.000 de euro, da? Dar după aceea a menționat, dar eu vreau ca acești 100.000 de euro să bag în mai multe proiecte, de exemplu în 3 proiecte, da? 33.000 pe fiecare proiect. Da, mă rog, 33, perioadă 3. Da? În fiecare proiect, pe următoarele 3 proiecte. Deci, evident, se poate intra și treptat, avantajul fiind, într-adevăr, că o persoană care a intrat deja va avea prioritate să intre pe mai departe. Da? Am văzut o întrebare, Bogdan, legată de ce se întâmplă după ce se închide un proiect. Două întrebări. Una era ce se întâmplă dacă nu se vând toate apartamentele. Răspund și la asta și pe aia ce se întâmplă după ce se închide proiectul, SPV-ul, sau mă rog, proiectul în sine. La prima întrebare, dacă nu se vând toate apartamentele, de regulă, proiectele în care vom intra, noi își vor vinde toate apartamentele până vor fi gata. Dar totuși rămân, vom căuta să recuperăm capitalul mai devreme, rămânând doar parte din profit să se recupereze prin vânzarea ulterioară. În orice caz, tot timpul capitalul și profitul acționarilor vor prima, adică ce va fi afectat este doar bonusul boardului. A doua întrebare, ce se întâmplă după ce se termină proiectul efectiv și banii practic vin înapoi către noi. În momentul respectiv se întâmplă un AGA, da, în care decidem împreună pe baza oportunităților în momentul respectiv dacă majorăm capitalul, dacă e o oportunitate care are nevoie de mai mult capital, sau dacă îl micșorăm și dăm înapoi către acționari capital plus profit, sau dacă închidem efectiv complet, dacă asta este decizia finală a majorității. Da? De cel mai multe ori ne vom căuta să continuăm practic, pentru că asta este și ideea. Deja suntem împreună, a funcționat odată, s-a făcut diferența că trebuie să decidem ce facem cu profiturile, dacă le ținem sau dacă le distribuim sau dividend sau le distribuim parțial, că și asta poate să mai fie ca variantă. Mai prea eu una aici, eventual dacă simți nevoia, poate intervii tu, Bogdan. Care au fost rezultatele investitorilor în primul Hubix înființat în septembrie 2023? Aici ce putem să vă zicem este că, sau cel puțin ce aș zice eu, este peste 30% deja randamentul. Deci dacă am dat mâine dividende și am decide că vrem să dăm dividende, ar fi semnificative, mult peste orice altă companie. Și la Home Upgrade Group, cealaltă companie, că este același profil, tot din comunitate, tot cu aceiași acționari mișto, avem undeva, ne apropiem tot de 30% profit net pe anul acesta. Suntem pe la 26 sau 27 și mai avem vânzări pe rol. Deci eu zic că facem o treabă super bună. Avem randamente mult peste medie, fără să forțăm, fără să intrăm în deal-uri riscante, fără să promitem mai mult decât este necesarul. Randamentele pe care noi le-am promis nu sunt astea. Da? Deci ne-am depășit cu mult ceea ce am promis. Da, de exemplu la Hubix Investment promisiunea era, targetul, da? Că aici lucrăm cu target. Deci primul Hubix Investment, targetul era între 15 și 30% înainte de bonus. Acum suntem la 37% înainte de bonus. Da? Dar acolo e diferit pentru că bonusul se aplică de la 10% în plus, de la 10% în sus. Dar înainte de bonus, da, suntem cred la 37% pe Hubix Investment, dar acolo e altceva. Hubix Investment este mai risky, da? Hubix Investment este mai riscant, vom avea ani foarte buni, vom avea și ani mai slăbuți, da? N-aș zice că e mai riscant, Bogdan, aș zice doar că e mai fluctuant. Mai riscant. Păi da, riscul din perspectiva volatilității. Da? Asta exact. Este. E riscul din perspectiva volatilității. Bun, de ce ar merge dezvoltatorii către Hubix Equity și n-ar apela la bănci? Păi este foarte simplu, și. În primul rând, pentru că au nevoie, ca să ia finanțare de la bancă, au nevoie de Hubix Equity. Au nevoie atât din perspectiva pre-sales-urilor, din perspectiva, da, deci puterii de vânzare, cât și efectiv cash. Au nevoie efectiv de cash. Banca nu-ți dă bani dacă vede că tu nu ai bani. Asta e frumusețea, nu în investiție. Faci bani când ai bani, da? Teoretic e trist, da, așa e. Da? Deci e de fapt o combinație întotdeauna dintre equity, bancă și banii dezvoltatorului. Și e cea mai bună combinație de altfel. E cea în care practic randamentele sunt maximizate pentru toate părțile. Bine, în afară de bancă, care banca ia dobânda, care aia e. Da? Banca nu ia upside-ul de proiect, evident. Acolo se împarte între dezvoltator și investitor. Mai au o întrebare? Sau Daniel, hai că Cum vor fi folosiți banii care stau în equity până la găsirea unui proiect în care să fie investiți? E simplu, nu intrăm
nu deschidem niciun equity și nu facem nicio majorare de capital până când nu există un proiect în care să fie investiți. Adică noi practic când am ridicat capital, deja proiectul trebuie să stea să înceapă. Avem toate DD-urile făcute, este un proiect viabil, negociat, cu acord de asociere pregătit. Semnat deja cu LOI sau măcar o confirmare de la o bancă finanțatoare ca să suplinească diferența de debt pentru dezvoltarea proiectului. Deci, practic, banii sunt puși la muncă imediat. Asta este intenția noastră. Sunt momente în care ar putea să fie niște, perioade moarte, ar fi după ce se termină prima iterație, adică primul proiect și am luat banii înapoi. Dacă nu avem imediat un proiect pe masă, atunci poate să fie o perioadă. Și dacă AGA decide că e convenabil să păstrăm banii pentru că vine în următoarea perioadă un proiect foarte bun, atunci ar fi singurul moment. Dar în rest, în momentul în care ați intrat acum, da? Deci v-ați înscris și noi v-am făcut invitație oficială să intrați în equity într-una dintre companii, deja înseamnă că banii respectivi, acum au fost urcați, sunt și dați mai departe către SV-urile de proiect și acolo se întâmplă deja lucruri. Deci nu stau pe loc. Exact. Deci, practic, acum, în acest formular, voi vă exprimați intenția de a intra în Hubix Equities, dar nu știți în ce proiect. Da? În momentul în care veți primi documentul de prezentare pe proiectul Cluj, să zicem, da? Proiectul 1 din Cluj, să zicem, atunci veți ști exact că acel proiect efectiv începe. Adică după ce am încheiat MCS-ul, a început. Da? Unele chiar încep chiar puțin înainte. Da? Deci nu se va pune problema să strângem bani și după aia să căutăm proiecte. Nu, strângem bani după ce am semnat. Da? Mai prea una, dacă îmi exprim dorința de a investi, în cât timp trebuie să achit suma de intrare. Aici o să fac doar un comentariu, o completare a ceea ce a zis Bogdan mai devreme. Eu, după ce vă înscrieți, o să vă contactez în zilele următoare să vedem care are banii acum, care are banii peste o lună, 2, 3, pentru că unii dintre voi, cel puțin unii cu care am vorbit eu, mi-au zis că ori să încasez dividendele în ianuarie sau în februarie, sau pot să intre acum se trec în fișier cu 80.000, dar vor să intre cu 40.000 pentru că iau disponibil în următoarele 2 luni, dar ar mai avea încă 40.000 în 2 sau 3 luni. Eu o să vorbesc cu fiecare dintre cei înscriși în formular și o să fac un split, da? Cam când are fiecare, câți bani are și când are, astfel încât atunci când Bogdan o să trimită către voi invitația în plasamentul privat, să aibă deja informațiile și să calculeze când trimite invitația asta câți bani aveți în momentul respectiv. Pentru că dacă am trimis la 100, să zicem 100 de acționari și Bogdan se ia după 80.000 ăla și voi nu aveți decât 40.000 acum, nu o să putem să acoperim toată suma și nu o să fie tocmai ok. Va trebui ca noi prin Hubix să achităm diferența care nu este subscrisă de voi. Deci aici Bogdan va trebui să aibă mare predictibilitate și la mine să stau să discut cu voi, să mă asigur că îi dau cât mai mare predictibilitate, astfel încât să nu fie decât poate, 1-2 să zicem, diferențe pe sumele cu care voi le-ați trecut aici și sumele cu care Bogdan sau sumele pe care Bogdan le ia în calcul atunci când va trimite invitația în plasamentul privat. Da. Întreabă cineva cine va lucra efectiv la aceste mini-Hubix-uri, Hubix Equities. Păi, la aceste Hubix, în primul rând, lucrăm și noi, evident. Iar cine face efectiv munca de execuție, să zic așa, sunt alte persoane, fie că nu putem să dăm nume neapărat momentan, pentru că, încă o persoană încă nu și-a încheiat toate lucrurile cu cealaltă companie. Este un inginer, iarăși nu vreau neapărat nu aș da nume momentan, dar avem evident persoane distincte pe fiecare arie în parte. Avem 3 tipuri de avocați, avem 2 economiști. Deci avem practic echipe specializate pe fiecare arie în parte. O veți cunoaște pe colega care conduce întreaga divizie undeva la începutul anului viitor. Da, și va fi un CEO al tuturor, al întregului ecosistem de Hubix Equity, pentru că evident nu avem timp noi să facem totul, dar acel CEO va fi anunțat probabil în ianuarie. Noi știm cine e, deja o trăinuim de cât timp? De vreo 4-5 luni, nu mai știu de cât timp.
lucrăm deja practic de 4-5 luni împreună, dar a cerut în mod expres să păstrăm confidențialitatea până când închide contractul actual cu angajatorul actual. Deja e blond, atâta pot să zic. Asta era important pentru tine, da, am înțeles. E blondă și profesionistă, Cristi, asta era important. Am prea serios și neva. Da. Ok. Bun. Sunt foarte multe și nu avem cum să răspundem la toate. Hai să mă luăm una, două și după aceea schimbăm pe Zoom, că pe Zoom merge puțin mai repede, că puteți să puneți pe voce întrebarea și cred că este puțin mai simplu. Uite, am aici o întrebare, va fi un webinar pentru fiecare proiect în care vom intra? Băi, uite, nu știu 100%. Ce știu este că în momentul în care vom veni cu documentul de prezentare pentru proiectul X, să spunem București, whatever, cei care s-au înregistrat acum au prioritate. Eu aș zice că nu ar avea sens să facem webinar pentru fiecare, cel puțin când avem deja Nu spune toată suma, dar da. Nu, de persoane, adică sunt câteva sute de persoane deja înscrise. Până nu se epuizează cumva lista asta și avem pentru vreo 3-4 proiecte. Nu mai spune, lasă, e ok, da? Ok, deci vedem cum facem, probabil că nu, într-adevăr. Probabil că vom da mail, oricum o să încerc să fac documentul de prezentare cât mai detaliat, astfel încât să puteți să luați decizia cât mai bine, cât mai în cunoștință de cauză, da? Întreba cineva dacă facem disponibile DD-urile înainte de a intra în proiect. Nu, aici o să mă opun eu ferm, pentru că sunt diferite persoane, hater, care cu siguranță vor lua DD-urile și le vor împrăștia pe internet și n-am chef ca o muncă de multe mii de euro să fie pur și simplu puse gratuit la dispoziție. DD-urile vor fi puse la dispoziție de noi dacă vrem oricărui acționar după ce intră sau, ok, sunt de acord, pot să pun la dispoziție înainte, doar dacă este un acționar care a mai intrat și în alte equity-uri în trecut, care, nu știu, e clientul nostru fie pe apartamente, fie pe orice altceva, da? Dar să vină un străin la mine și să-mi ceară DD-uri de câteva zeci de mii de euro să îi le dau, cu siguranță nu voi face acest lucru. Da? Este o întrebare bună. Desigur, sunt multe întrebări bune, dar selectez așa, uitându-mă mai rapid printre ele. Practic, investitorii vor face exit din fiecare investiție în parte, având în vedere că se va face câte o investiție pentru fiecare proiect. Corect? Este parțial corect, în sensul că ăsta este, într-adevăr, mecanismul. Ne-am preferat decât să facem un holding, că a fost întrebarea asta pe aici, cu toate la un loc. Am preferat să dăm, practic, pentru fiecare investiție în parte o rută către exit. Adică să știi că după un timp îți recuperezi bani. În momentul în care noi am luat capitalul și profitul înapoi către noi din firma în care suntem asociați cu dezvoltatorii, în momentul respectiv ne vom întâlni într-un AGA, vom decide împreună care este pasul următor și acel pas poate să fie: ținem toate sumele și le reinvestim dacă avem un proiect imediat, returnăm parțial prin dividende, dăm parțial dividende, dăm dividende complet sau returnăm parțial sau integral capitalul sau majorăm capital dacă este nevoie de bani suplimentari. Deci practic va fi o decizie la momentul respectiv, ținând cont de context de piață, ținând cont de proiectele pe care le avem. Dar da, technically e un extra, adică banii au revenit către noi. Practic decidem împreună după aia dacă îi reinvestim. Da. Mai ai una, tot așa, Fani, că trebuie să mă și distrez. Okay. Voi puteți să vă investiți banii și fără noi. De ce ați avea nevoie de noi să intrăm ca și acționari? Având în vedere că sunt vreo 20 de milioane de euro proiecte pe care le avem pe masă, aș vrea să am ăia 20 de milioane de euro cash. Cu siguranță n-am mai face asta dacă am avea cei 20 de milioane, dar nu avem, nu suntem chiar atât de... Eu te-aș completa, Cristi. Eu cred că am face atunci, pentru că atunci când ai 20 de milioane de euro împreună, vei vrea să faci proiecte de 100 și atunci vom continua să facem lucrul ăsta. Adică compania asta e făcută să dăinuie, nu e făcută să facem niște bani și după aia să ne retragem. Deci eu sunt pe principiu că acel 100 de milioane în capital under management, asset under management în 3 ani este pentru că suntem cu toții împreună, nu pentru că suntem noi 3. Bravo. Mai bun. Ideea este că ați văzut planul nostru pentru 2027 este să ajungem la AUM practic 100 de milioane cubics, dar practic active partenere, să spunem, da, 500, respectiv în 7 ani la 1 miliard.
Chestia asta nu poți să o faci. Am 1 miliard de valoare, da, în 7 ani, 1 miliard de euro. Chestia asta nu poți să o faci, sau eu nu pot să o fac singur. Și nici n-aș vrea să o fac singur, pentru că până la urmă fericirea la un moment dat nu mai ține de bani, la un moment dat fericirea ține de ceea ce creezi și cu cine creezi. Și de aceea noi vom pune întotdeauna comunitatea pe primul loc, de aceea zic mereu peste tot, le zic și acționarilor din Hubix, când comunic cu ei, care sunt deja acționari în Hubix, da? Că suntem o companie a comunității pentru comunitate. De aceea, uitați-vă puțin, da? Avem ca strategie pe Hubix Equity 0 remunerație și pe bord și pe executiv, da? Deci noi nu primim nimic. Dacă într-adevăr facem peste 45% în al 3-lea an sau la finalul celor al 3-lea an, atunci eventual vom lua, da? Deci este practic este o valoare de bază, pentru că sunt conștient că împreună putem să facem lucruri mărețe, iar singur, eu cel puțin, nu știu dacă aș putea să fac, n-aș fi motivat să fac, deci, na. Am văzut o întrebare bună aici, iarăși, asta n-am înțeles nici eu. Dacă mă înscriu pe listă, primesc o prezentare de proiect și apoi dacă sunt interesat, primesc invitația sau primesc direct o invitație de prezentarea proiectului. Primești direct, dacă te înscris acum pe listă, vei primi la fiecare equity în parte direct invitația cu prezentarea proiectului și un termen de număr de zile în care trebuie să subscrii. Dar nu toți, Daniel, nu toată lumea primește. Nu toți, da, sigur. O să veți primi, vom selecta 49 pe care îi selectăm după ce eu îi filtrez ca și sume. Și la fiecare nou proiect există o prioritizare pe baza colaborărilor anterioare. Adică tot timpul îi vom lua pe cei care au investit înainte cu noi. Da? Deci practic este o formulă și de hedging. Cumva dacă ai, să zicem, 100.000 de euro, nu pui toți 100.000 de euro într-un singur proiect, pui 5 ori 20.000 în 5 proiecte diferite. Și în felul ăsta riscul tău se diminuează enorm, da? Pentru că destul de puțin probabil se întâmplă ceva oricum, că alegem foarte atent toate proiectele, dar dacă totul se întâmplă, știi că doar într-un proiect există riscul să fie randamentele mai mici, în schimb celelalte sunt cele pe care le-am agreat. Da. Bun, bine, ne vedem pe Zoom. Vă pup. Ciao, ne vedem pe Zoom și abia aștept să răspundem la întrebări, să vedem cu ce întrebări ne mai challenge-uiți. Ciao. Toate bune, ciao.